Uniunea Europeană acordă Republicii Moldova un grant în valoare de 15 milioane de euro pentru eficientizarea energetică în mai multe instituții publice, inclusiv spitalele din țară. Acordul de grant a fost semnat între Ministerul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale și Banca Europeană de Investiții. Grantul va completa împrumutul de 60 de milioane de euro de la BEI și BERT pentru implementarea proiectului Eficiența Energetică în Republica Moldova. Potrivit autorităților, odată cu venirea banilor, clădirile sociale care vor fi selectate în proiect vor beneficia de îmbunătățirea izolației termice, de sisteme de iluminat moderne și de sisteme eficiente de încălzire și răcire, respectiv vor înregistra un consum mai mic și o performanță mai bună. Liceul Nicolae Gogol din Capitală a fost unul dintre beneficiarii proiectului anterior, intitulat Proiectul Eficiența Energetică și Renovarea Termică a Clădirilor în Chișinău. În sălile de clasă de la primele etaje, iarna, temperatura nu se ridica mai sus de 15 grade. Odată cu implementarea acestui proiect, noi nu avem încăperi în care temperatura ar fi mai joasă de 18 grade. La liceu am executat lucrări de încălzire a fasadelor clădirii, undeva 6.000 de metri pătrați, lucrări de încălzire a acoperișului și schimbarea totală a acoperișului. S-au montat panouri fotovoltaice 30 de kW putere. Când va începe sezonul de încălzire, nu vom mai fi nevoiți să stăm la ore în haine groase. Suma totală a proiectului privind eficientizarea energetică este de 94 de milioane de euro, dintre care contribuția statului este de 19 milioane de euro. Potrivit autorităților, implementarea proiectului va dura. În schimb, vom face mai ușor față crizelor. Acest proces este un proces continuu și de lungă durată, trebuie să fim conștienți. Nu putem vorbi de îmbunătățirea integrală, 100% a tuturor clădirilor într-un termen scurt, deci, dar strategia la care lucrăm, ce ține de domeniul energetic, noi, obiectivul pe care îl avem este, evident, anul 2050, este un termen lung, însă până atunci, în următorii 10 ani, eu cred că noi putem face progres substanțial în acest sector. Kremlinul folosește energia ca un instrument de influență și noi trebuie să ne asigurăm că scăpăm de această dependență. Acele resurse economisite, ca urmare a eficienței energetice, vor contribui la un mediu mai curat și acest lucru este foarte important pentru Republica Moldova, ca țară candidat la Uniunea Europeană. În prima fază, instituțiile publice vor trece printr-un audit energetic pentru a fi stabilite clar necesitățile acestora. În lista de audit au fost deja incluse 9 instituții medicale.